Bună seara, haideți să evaluăm săptămâna. Deci astăzi, 4 iulie, duminică 2021. Cea mai importantă știre a săptămânii sau cel mai important lucru pe care s-a întâmplat este legat de certificatul digital, care deja de 1 iulie poate să fie accesat. Și trebuie să știți că adeverințele clasice au valabilitate până la data de 12 august. Deci încă mai avem 6 săptămâni să ne înregistrăm pe portalul de web dedicat acestei certificat digital. Așa i s-a zis domnul secretar de stat Andrei Baciu. Și începând de 1 iulie se poate înscrie gratuit și eu am accesat și eu m-am înscris la acest portal. De aceea, ca să știu cum funcționează și cum merge și să știți că n-a fost un lucru greu, deci cam așa arată. Dacă veți reuși un certificat digital european din care aveți liberă trecere. Valabilitatea acestor este până 30 iunie 2022 și totodată se poate accesa sau se poate înregistra pentru acest certificat cu test antigen pentru 24 de ore și cu test PCR pentru 72 de ore. Deci asta înseamnă că dacă faceți un test, puteți să faceți download pentru 24 sau 72 de ore sau cu certificatul de vindecare, care este valabil 180 de zile de la data primului test pozitiv. Vă vom ajuta dacă aveți întrebări sau aveți orice fel de nenumerire. O știre bună din această săptămână este aceea că directorii interimari vor fi numiți de către consiliile de administrație ale școlilor și nu de inspectoratele școlare. Eu cred că deciziile trebuie să fie luate cât mai aproape de cetățeni și eu cred că cel mai bine știe Consiliul de Administrație al școlii cine ar fi cel mai bun pentru a conduce și nu inspectorul general. Asta este o decizie care s-a și votat ca și la Camera a doua, deci la Senat, la propunerea UDMR-ului. Pe parcursul săptămânii am fost la Bruxelles, am fost acolo 3 zile și primordial am mers, sau principalul obiectiv pentru care am mers, era aceea că am avut mai multe ședințe unde erau invitați foarte important și să pot să prezint problematica urșilor din județul Arghita și din România, care nu s-a rezolvat și încă nu este luat, nu sunt luate măsurile necesare. Și de aceea primul om cu care am avut și o discuție a fost vicepreședintele Comisiei Europene. Deci știți că Comisia Europeană este un fel de guvern al Uniunii Europene și acolo este președintele Comisiei, Ursula von der Leyen, și cum e și la noi, cum e domnul Clemen Hunor, vicepremier, și acolo sunt vicepreședinți. Și unul dintre acestea este domnul Maroș Șefcovic, unde am ridicat o problemă ca la anul viitor Comisia Europeană să analizeze reglementările și situația din România în privința urșilor, pentru că avem directiva Habitat, unde avem articolele 14-16 și nu este respectat această reglementare. Bună seara tuturor celor care
V-ați conectat Corina Maria Spaciu, Sărăt Iuchirmă, Gabriela Mianache, Ruzicianu și Leopold Timea. Mulțumesc că sunteți aici. Și mulțumesc și celorlalți care sunt aici. Și dacă vorbim de infringement, eu cred că pentru problematica urșilor ar trebui să fie început o astfel de demers din partea Uniunii Europene, pentru că vedem ce se întâmplă pe nivelul Uniunii Europene. Foarte multe probleme, eu zic fictive, sunt puse pe masă și mainstream-ul vorbește numai de acele probleme, dar problematica cu care confruntă oamenii din județul Harghita și din mai multe județe din România nu se vede de la Bruxelles. Deci ei de la Bruxelles sunt mulțumiți că ne-am lămurit, deciziile pot fi luate în țară și atunci ei n-au nicio treabă. Eu nu cred că este așa, pentru că dacă este o directivă europeană care spune sănătatea oamenilor trebuie să fie pe primul loc, atunci Comisia Europeană trebuie să se implice. Trebuie să aloce fonduri și trebuie să organizăm aici în țara noastră platforma carnivorilor mari. Și totodată este un document european, iarăși foarte important, Cartea Drepturilor Fundamentale în Uniunea Europeană, unde chiar am propus ca evaluările anuale să fie și în acest domeniu, așadar pe directiva Habitat. Deci dacă avem voie, deci dacă avem dreptul european ca să trăim în liniște și în sănătate, atunci această evaluare anuală, care eu sper să fie pus acest mecanism în funcțiune, să fie evaluat și situația oamenilor cu dreptul fundamental de a fi protejat viața. Astfel de discursuri am avut la Bruxelles, am avut mai multe întâlniri și cu foarte mare dezamăgire am auzit că până când la voi urșii noștri omoară copii, femei, toată lumea o să se uite așa cu distanță la problematica noastră și asta e cumva o dezamăgire pentru mine. Deci dacă numai copii și femei mor, atunci se deschide ochii la vise, asta nu este o situație bună. Dar eu sper că domnul ministru Tanțuș Barna și echipa sa, împreună cu partenerii din guvernare, vor lua deciziile care sunt necesare și iminente. Deci am venit acasă de la Bruxelles cu dezamăgire. În privința virusului pot să vă spun că toate localitățile sunt verzi din județul Harghita și cu țări, Marea Britanie este în zonă roșie și Cipru și Portugalia în zonă galbenă. În rest, toate țările sunt în zonă verde. Asta înseamnă că putem să circulăm și cum v-am arătat, trebuie să accesați, dacă mergeți după 12 august, acest certificat digital ca să puteți circula. Eu am fost, am mers la plecare prin Viena, la întoarcere prin Frankfurt și mi s-a cerut certificatul, deci formatul de hârtie, că atunci când am mers încă nu era 1 iulie, certificatul trebuia să arăt, altfel nu primeam acces în avion. Deci asta trebuie să știți, că se cere la aeroport cel puțin. Am avut pe parcursul săptămânii ședință, am avut două ședințe. Una a fost în ziua de luni, a doua în ziua de marți, săptămâna trecută și
Am aprobat documentația ca să construim noi locuințe de medici. Și chiar acum se termină zilele spitalului, care înseamnă că aici au fost oameni de știință din țară și din străinătate. Și spitalul nostru județean a fost foarte bine cotat. Am auzit de la mai mulți profesori, cadre universitare și chiar conducători de spitale în orașe cu universități, care au laudat eforturile și rezultatele pe care avem în acest spital. Așadar, mergem înainte în dezvoltarea sistemului de sănătate și nu numai pentru Spitalul Județean, ci și pentru celelalte spitale și pentru medici de familie, pentru mai multe activități conexe, de exemplu screening și așa mai departe. Am votat noul ATOP, asta este Autoritatea Teritorială de Ordine Publică, unde președinte a devenit domnul Sandor Borno și deja am enumerat două probleme în cadrul ședinței unde aș dori ca ATOP-ul cât mai repede să exprime și să fie luate decizii. Unul este în zona Odorhei se transporte cu supraîncărcat și cu tonaj mare piatră spre județul Mureș, la drumul județene unde portanța drumului este foarte scăzută, deci se strică foarte tare drumul și deja praful și problematica cauzată de acest transport excesiv este nesuportat. Nu știu de ce nu intervine poliția, dar eu sper să se discute în ATOP, pentru că noi nu am eliberat autorizații pentru transport special, așadar n-ar avea voie să circule aceste camioane pe drumuri publice județene cu probleme. A doua este în Ciucul de Jos, unde deja conflictul interetnic, și aici nu vorbesc de români, ci între comunitățile Roma și restul populației, deja este foarte incendiat și ar trebui să fie luate niște decizii. Deci cu aceste două lucruri am solicitat ca ATOP-ul să se ocupe cel puțin din perspectiva CJ-ului pe care noi am primit. În a doua zi am aprobat modificările marți pentru administrarea IT-ului Harghita Covasta. IT înseamnă investiții teritoriale integrate și asta este un mod de a putea manageria fonduri europene, cum a fost IT Delta Dunării, noi dorim ca să fie și acest IT Harghita Covasna și ADI-ul Ciomat Balvanioș va fi administrator. Am aprobat și prețurile pentru societatea noastră de drumuri, de întreținere drumuri, ca să poată să lucreze în zona Ciuc. Și, din păcate, în zona Gheorghen și Odorhei avem contestații, avem încă la întreținere și plombare conflicte. La adjudecarea contractului de servicii, așadar că eu sper că cât mai repede să putem să finalizăm aceste litigii și să putem încheia contracte de întreținere. Ok. Și am depus pentru localități defavorizate pentru electrificare un proiect la fondul norvegian care vizează 52 de gospodării. Deci cam asta s-a întâmplat marți. Au venit noi practicanți la CJ Harghita și să știți că foarte mulți tineri doresc să lucreze la noi la Consiliul Județean Harghita și sunt bineveniți. Acceptăm și licei și studenți pentru a realiza practica. Și nu facem online, ca majoritatea celor care acceptă să vină la ei practicanți și cu prezență fizică și cu un ajutor real și consiliere
personalizată. Deci, cei care sunteți studenți, sunteți bineveniți la CJ Harghita. Ok. A fost vineri, ziua portului popular Secuiesc, și ieri a fost întâlnirea celor 1000 de fete secuiențe, eveniment care acum 90 de ani a fost început și în timpul comunismului nu s-a ținut, dar după aceea iarăși s-a relansat și eu cred că fiecare are dreptul să se exprime, să poarte portul popular cu care se mândrește și cu care se simte identificat. Ok. S-a terminat vineri un eveniment internațional. Știți foarte bine că era probleme cu folosirea denumirii de palinca, în limba maghiară, pentru că producătorii din Ungaria cumva credeau că noi aici nu putem să facem o palinca de calitate. Și e bine, a fost aici chiar și domnul ministru al agriculturii, Nagyistván, vineri, și au fost aici reprezentanții producătorilor de palinca din Ungaria și s-a văzut că în județul Harghita se face o palinca de calitate și am primit mai multe nominalizări, premii de cel mai înalt nivel. Așadar, felicitări producătorilor noștri și vineri, sâmbătă și astăzi a fost aici secretarul de stat Soltész Miklós din Ungaria, care a venit pentru că guvernul Ungariei a sprijinit, de exemplu, un sală sportivă la Lunca de Jos. 99,9% au finanțat, 250 de milioane de forint, și astăzi a fost sfințit de domnul arhiepiscop Kovács Gergely, și chiar după sfințire, dacă vă uitați pe Facebook-ul meu de limba maghiară, o să vedeți că am jucat și cu domnul arhiepiscop un meci de fotbal. Să știți că joacă foarte bine. Ok, ieri a fost o grădiniță care s-a construit tot așa, aproape 100% din fonduri guvernamentale din Ungaria la Gheorgheni, și vineri am fost la vizitarea centrului de tineret de la lângă Vlăița, unde vor fi tabere de tineret. Și mulțumim! Ce vroiam să vă mai spun? Dacă aveți întrebări, deci cu urșii, vedeți, ieri la Tuldeș am avut un atac și am primit și mesaje de și de la Bilbo și de la mai multe localități că sunt foarte multe atacuri. Eu sper că să fie luate decizii. Eu am invitat organizația Agent Green să vină aici în județul Harghita. Chiar pe parcursul săptămânii am primit foarte multe atenționări că dacă este această decizie bună sau nu. Dar eu cred că a fost o decizie bună și să vină aici toți cei care vorbesc despre noi și nu cunosc situația prezent. S-a terminat cu evaluarea națională la clasa 8-a. Aici o dezamăgire, iarăși, la materia de limba și literatură română cu 5% suntem într-o situație mai proastă decât anul trecut, deci rezultatele de anul acesta în această materie sunt mai slabe, cu 5%. Și eu cred că această problematică nu trebuie să fie pus sub pat sau sub covor, pentru că șansa tinerilor ca să meargă la școală, la liceu sau după aceea la facultate nu trebuie să fie stopat numai din această cauză, că nu s-a găsit încă metoda bună ca să se învețe limba română pentru copii de etnie maghiară. Trebuie să lucrăm în continuare în acest domeniu. Și
Sunt modificări la evenimente, acțiuni, dar asta eu cred că știți. Avem un nou secretar de stat, doamna Cacciodoro Isabella Maria din Deva, a fost numit secretar de stat. Eu cunosc pe doamna secretar de stat, am lucrat împreună în mișcarea de tineret al UDMR-ului acum cam 15-20 de ani și sper să fie un secretar de stat foarte eficient și să se ocupe cu problematica tineretului, pentru că pe arie guvernamentale, pe problematica tineretului, nu prea ne auzim multe lucruri. Asta am zis și domnului ministru Novak, pe politica de tineret, iarăși, noi solicităm să fie luate cât mai multe măsuri și cât mai multe măsuri vizibile. Acum nu deranjăm pe domnul ministru, pentru că se pregătește și merge la Olimpiadă, dar de la toamnă ar trebui să avem cât mai multe activități pe domeniul tineret și nu numai pentru finanțarea câtorva proiecte, ci pentru proiecte de anvergură, cum am văzut de la domnul ministru ce a lansat pe domeniul sportului. Eu cred că este, după Revoluție, primul ministru care are și o gândire, cel puțin pe domeniul sportului, de lungă durată și așteptăm și ar trebui să susținem și pe palierul de tineret. Ok. Cam atât am dorit să vă spun, dacă n-aveți întrebări. Săptămâna viitoare vom avea mai multe evenimente. Mâine luni o să particip la o conferință de nivel înalt în privința educației împreună cu doamna comisar și o să țin o prelegere. Marți o să vorbim despre monumente istorice. Miercuri o să fie și o să fim la zona Odorhei, la mai multe localități. Miercuri cu Caritasul o să ținem conferințe de presă și mai multe evenimente în zona Ciuc. Joi, zona Odorhei, Gheorghe Toplița și sâmbătă începe Festivalul de Muzică Veche, un festival de rang internațional. Așadar, o să avem de lucru și activitate și în săptămâna viitoare. Eu mulțumesc că ați fost prezent și vă rog să faceți share și să mai scrieți comentarii. La revedere!